Salutare YouTube! Sunt Forga, deși suntem la un nou episod pe Metin 2 Final Beta. Off camera am făcut destul de multe lucruri, gen am reușit să sparg niște metine, să strâng 150 și ceva, 150 de vârfuri, adică de puncte, să-mi cumpăr un costum PVM legendar. Am făcut și ceva bani încât să pot să-mi cumpăr un FMS destul de acceptabil, zic eu. Pagba cu medie 43, critică 8, semiom 8 și blocare. Bine, dacă în loc de blocare aceea avea altceva, era și mai bine. Am cumpărat și această eșarfă, nu este ea prea strălucită, dar totuși eu spun că merge. Bun, am mai făcut o eșarfă, 20% absorpție, pe care o să o păstrez, să o fac pentru PvP, gen, nu știu, o să pun un arc de 75 sau probabil, nu știu, un arc beta dacă am posibilitate, deocamdată o păstrăm. Bun, ce am mai făcut? Da, am mai făcut ceva la alchimie, nu destul de strălucită, dar totuși este ok. Deci, haideți mai întâi să vi-l arăt la sfârșit. B. Am făcut acest Onyx, nu e prea ok, dar merge, să spunem. Acest granat cu 3k 600 PV, vând 2 ori XPM și șansa 6% de a reface PM. Bun, acest jad cu 2k în 25 PV, PM, pardon, vând 14% și regenerare 18, plus că are 2k PV și 9% șansă de absorbire PV. Bun, acest rubin cu putere, rezistență la foc, valoarea atacului 420, medie 24 și 300 apărare. Și ca ultimă alchimie am făcut acest safir de set ninja, deci puteți vedea că este set ninja. Și eu zic să mergem puțin să farmăm, să facem câteva metine. Peurile, nu stau să fac peuri cu SS-uri, dar ce aș vrea să cumpăr după ce ajung nivel 70, să cumpăr o piatră curcubeu, să fac toate peurile la nivel 70 sau toate peurile și să fac un mic PvP. Uitați, am cumpărat și un oțel și 2 bătălii, un partizan, cât să mă pot bate la nivel 70. Bun, haideți să mergem. Suntem pe CH4 ca să nu ne deranjeze cineva la format. Mergem Valea Orcilor, Centru. Mă scuzați, sunt puțin răcit, dar sper să nu vă deranjeze pe care. O secundă, totul este ok. Bun. Am și găsit un motiv foarte tare. Da, încă ceva nou ce am mai cumpărat. Am mai cumpărat acest turban alb, care oferă, nu știu, atunci de nether premium, care oferă un K500 PV, 5% semiom și 50 valoare atacului. Haideți să chemăm și pet-uri. Am văzut că, în general, pui de maimuțe sau pui de alte animale care pică din ou sunt în jur de 300 kk, deci în scurt timp sper să pot să strâng și o bandă una. O să adun și scoiceri pe jos, pentru că nu sunt un shop și o să avem nevoie, pentru că la fiecare plus, dacă puteți vedea, deci la fiecare plus aici, o să văd dacă am și un ne cere câte 1, 2 sau 3 perle din fiecare. Ok, deci o să avem nevoie de foarte multe scoici. Mai puțin facem așa ca să nu cumva să avem lag. Am intrat și într-o brazdă Modernity, mi-a plăcut numele, am zis că ok, intru și
cine vrea să fie alături de mine în Breaslă, am primit grad, adică sunt eu și cu administratorul suntem singurii cu grad. Vă putem adăuga oricând, noi vă așteptăm. Bun, haideți să vedem ce am aplicat. Deci aici nu am aplicat cine știe ce. O să adunăm și Metal Magic. Facem și metalul acesta. Deci eu zic că un 3K 700 cu critică, 3K 500, 3K 700 cu critică este bine pentru itemele pe care le avem. Aș vrea să văd cât dăm dacă dăm drumul și la alchimie, dar deocamdată nu știu. Deci vom vedea imediat. Următorul meeting o să activez alchimia ca să putem vedea ce damage avem. Bun, înainte de asta punem un punct aici. Punem și un punct aici. Avem un punct aici. Ok. Bun. Dăm și niște peștișori din ăștia. Ok. Uite mă. Ok. Hai, activează. Avem alchimia activată, haideți să vedem ce damage dăm. Oho, 6K 400, 6K 500 critică, viață. Așa îmi doresc să dau de fiecare dată. Ceea ce nu știu eu la alchimie este cum fac să scot timpul de pe alchimie, pentru că am văzut acel elixir de timp cu care am înțeles că pot să scot timpul, există și creștere timpului în shop-ul de la alchimist și nu știu cum aș putea scoate timpul de pe alchimie. Dar o să aflu și o să o facem nelimitată încât să putem bate fără grijă că avem alchimie contra timp, așa să spun așa. Deci sunt foarte mulți player pe server și foarte multe metine, de aceea am un pic de lag, pentru că sunt și pe YouTube, filmez și mai am și încă 2 metine deschise, pentru că o să începem și o serie cu Metin 2 Absolut, serverul lui So What The Fuck, pentru că am zis că se face mult prea repede nivelul și mă gândeam dacă nu apucăm să facem un PvP pe acest server, să facem pe Absolut, unde acolo sigur în 2 zile am putea face iteme full încât să putem face un mic PvP. Ok, deci pe acest server am făcut și biologul, am luat și baba 0 și nu pot da să am făcut și biologul de la dinți, adică, cum să zic, suntem în temă cu fiecare misiune care o avem. Din afară mă rește puterea pentru că mi-a dat de nou cerere de biolog. Ok, o să mergem să facem și biologul, o să-l fac eu off camera pentru că sunt 100% sigur că nu vreți să mă vedeți când duc la biolog. Da, biologul este, cum să spun, fără timp, adică duceți una după alta și se face extrem de repede. Să mă spargem și metinul, 4 metri unul în altul, pomană țigănească. Deci, nu știu frate, eu zic că un 6K 500 e bine. Damage-ul pe care îl dăm, haideți să luăm acest cor, coica. Spargem și metinul ăsta. Cu nivel 41, wow. Da. V-am spus, vreau să mă opresc, nu mă complic să fac teurile acum cu SS-ul, pentru că la 70 vreau să cumpăr din acela piatră curcubeu pentru a face toate skill-urile pe, să facem un mic PvP la nivel mai mic și da. 40. Bun. Deci nu știu pe ce server ați mai văzut voi, dar eu n-am mai văzut, sau dacă ați mai văzut, adică,
Dar eu n-am mai văzut ca 4 metine să fie unul lângă altul. Adică, ok, super, din punctul meu de vedere, dar dacă cineva are un calculator cam slab, da, ignorați chestia asta, pentru că știu că și eu l-am un pic cam slab. Dar să vă spun o chestie, l-am dus la reparație să instaleze emuletul, adică, și cineva, băiatul care mi-a făcut Windows-ul, mi-a luat niște plăci de RAM din calculator. Deci, de aceea se mișcă un pic în lag. Asta e, o să cumpăr, nu e problemă. Vreau să vă întreb cum v-ar surâde o serie de CSGO, adică am un cont de CSGO, skin-uri nu am decât rank încât să nu pot juca un competitiv și mă gândeam dacă ați dori să facem o serie cu CSGO. Pentru că mie îmi place destul de mult acel joc și am zis, băi, dacă și vouă vă place, de ce să nu-l facem? Bun, haideți să ne spargem încă un metin și să mergem cu 61 de caca, ok. Deci 11 caca din 10 metine. Cred că sunt 10, că am avut 54 de puncte. Ok. Bun. Dăm scoicile. Mamă, păi am făcut scoici. Adică, wow. 409 scoici. O să avem pietre, o să avem perle de stare. Pietre. Da. Da. Ia să închidem noi ăsta. A, da, am cumpărat și o pereche de bani ăștia să stau să bonusez. Nu am bonusat nimic, adică eu, tot ce vedeți pe mine, iteme, sunt făcute din farmat sau cumpărate. Adică, deocamdată, nu am stat să bonusez. Am luat și piatra aceea, ca să... o să mai facem și noi pe asta, până la urmă, pentru că poate facem și noi 43 sau 44, piatră critică plus 3, ok, nu ne trebuie așa ceva. Cor, nu ne trebuie ăsta. Deci, biscuiții cu proteine pică atât de des încât, nu știu, am văzut în shop că se pun cu 2 caca, adică nu știu ce profit ai putea scoate după acele scoici, dar acele scoici, da, acei biscuiți. Bine, știu că pentru cei care au pepe din acela este extrem de necesar, pentru că trebuie hrănit pepe ca să nu moară. Ok. 43, haideți să facem și noi un 44 sau 40, nu, dată 44 de bani, pentru că nu vreau să vă rețin prea mult, pentru că nu știu în ce circunstanțe vă place să mă vedeți când sparg metine sau când cresc, dar dacă doriți să mă vedeți și farmând când să-mi spuneți, pentru că eu aș putea să le fac. Bun, cred că din încă 2 metine o să facem nivel, așa că haideți să ne facem 2 metine de acolo. Unde se pune? Altfel. Mamă ce-mi place că dau 6 cachi. Cred că nici n-au timp să spawneze mobil. Ia. Da, aici îmi place. Bun. Deci, cor. Stoică. Deci, în scurt timp, cred că o să cumpăr și un pet din acela, pentru că este destul de esențial, adică putere, disponibilitate și apărare. Deci, da, o să cumpărăm și un pet. Bun. Deci, după cum puteți vedea, am făcut deja 73 de puncte.
Am făcut și nivel 44 între timp. Haideți să mergem și noi puțin map 1 să lăsăm aceste două iteme. Bine, nu sunt prea ok, dar merg. Adică acesta dacă avea 15 vânt, presupun că era perfect, adică oricum este aproape full, dar merge și așa. Acest colier are 15 de omâni, 12 săgeți, 15 sabie și 20% de a arunca mai mult iar. Bun, păi acest colier cred că o să îmi folosesc foarte mult în V2 și în V4 pentru că chiar dacă nu are oranjul sau vampir, o să-mi folosească pentru că acolo se dropează foarte mult ian și mă ajută foarte mult pentru că, după cum știți, ar trebui să să facem asta. Bun, da, de ce sunt doar două regate, oare vă întrebați? Păi, serverul acesta este construit doar pe două regate, regatul roșu și regatul albastru, adică nu există galben. Și este mult mai bine pentru că, din punctul meu de vedere, este mult mai ok așa, pentru că, da, poți, cum să spun, se pot, da, trebuie să aflu cine are braț la aia sindicul, pentru că aia era braț la mea, de pe absolut toate serverele pe care jucam. Adică eu nu intram în altul Besley, eu făceam braț la mea și cine vrea să intre să facem PvP, braț la era invitat de mea. Ok, păi, da, mi se pare mult mai ok acest lucru cu două regate, pentru că, frate, dai mult mai ușor de player-ul care ai nevoie, adică, na, sunt mai mulți playeri împrăștiați în două mape. Oricum, în map 1 la galben nu era mai nimeni, adică, nu știu, dacă dau acum un relog și intru map 1, intru CH1 map 1 roșu, o să vedeți o mapă aproape plină de player. Și în map 1 la albastru nici nu mai discutăm, pentru că se știe că pe toate serverele posibile în map 1 la albastru este extrem de multă lume. Păi, da, băieți, eu am fost Forgad, cam atât pentru acest episod, o să venim cu un nou episod, cred că diseară sau mâine dimineață, depinde, depinde și de timpul meu în care stau să editez și, na, știți că data la editare trebuie să stau un pic să văd ce mai pot pune la ea și așa. V-am spus, dacă doriți să punem și CSGO, facem o serie și cu CSGO, vă rog frumos, lăsați-mi în comentarii și eu vă voi asculta. Bun, hai, v-am țucat.